Hai să îți arăt cum arată aplicația. Se numește Trainerize și aici în Trainerize eu îți trimit ție antrenamentele și dieta, dacă ai nevoie. Antrenamentele sunt puse în săptămână, ți le adaug eu, tu poți să le execuți când vrei, dar ca idee ele se pun în 1, 2, 3 sau 5 zile în săptămână. Pentru fiecare antrenament găsești fix ceea ce ai de făcut. Sunt exercițiile și pentru fiecare exercițiu, dacă selectezi, îți apare video cum trebuie să le execuți. Exercițiile ți le dau în funcție de nevoie. Dacă ai nevoie și de antrenament cardio, îl primești cum este acest antrenament de HIIT. Și fiecare săptămână sau lună intri într-o anumită fază și tu urmărești faza respectivă. Aici este o dietă făcută special pentru elevul din imagine. Și așa se prezintă aplicația.